Specialiștii spun că cei cu boli cardiovasculare ar trebui să fie atenți, precauți în sezonul rece, evitând astfel eventuale complicații ce pot apărea. Iarna inima poate avea de suferit? Da, cu siguranță. Ne gândim la pacienții care sunt cunoscuți cu boli cardiovasculare și anume la pacienții hipertensivi, la pacienții care au angină pectorală, la pacienții care sunt chiar cu infarct miocardic sau pacienții care sunt cu aritmii. Patologia lor se poate agrava, însă, în același timp, și pacienții care nu se cunosc cu boli cardiovasculare pot avea de suferit iarna. Din ce cauze pot apărea problemele? Din cauza temperaturilor scăzute apare vasoconstricția. Aceasta de asemenea determină creșteri ale valorilor tensionale și creșteri ale frecvenței cardiace. Sunt pacienți care resimt așa această creștere a frecvenței cardiace ca și tahicardie, ca și palpitații, bătăi regulate sau neregulate la nivelul pieptului. De asemenea, știm că iarna se consumă alimente bogate în lipide, ceea ce nu ajută din punct de vedere metabolic pacienții cardiovasculari. Ce este de făcut astfel încât să ne fie bine? În primul rând, pacienții care se știu cu patologie cardiovasculară să se prezinte la medicul cardiolog pentru ajustarea tratamentului, pentru continuarea investigațiilor și pentru a vedea care este situația actuală a aparatului cardiovascular, dar și ca sfaturi general valabile, este bine să evităm trecerile bruște și schimbările bruște ale temperaturii, să evităm alimentele bogate în lipide, să avem grijă de o hidratare adecvată și să ne îmbrăcăm corespunzător. Iarna este un anotimp solicitant atât pentru pacienții cu boli cardiovasculare, cât și pentru populația generală considerată sănătoasă. De aceea este bine să aibă grijă dacă apar simptome și să se prezinte la medic. Dacă apar palpitații, durerea de cap, acea strângere în zona pieptului, este bine să fim atenți și să mergem la medic pentru a vedea ce anume se întâmplă. Este important să recunoaștem că nu aerul rece inhalat este cel care ne face să ne doară în piept atunci când ieșim afară, în frig, ci poate fi vorba despre o boală cardiacă și atunci ar trebui să mergem la medic. Este de evitat să facem efort fizic intens iarna atunci când valorile temperaturilor sunt scăzute. Este recomandat ca pacienții vârstnici să evită să se expună la temperaturile scăzute atunci când este ger, să nu iasă afară. Acestea au fost câteva sfaturi utile de care ar trebui să ținem cont cu toții atunci când știm că avem anumite probleme cardiace iarna, în mod special cei cu boli cardiovasculare, dar și noi în general. Atât pentru astăzi, ne revedem și miercuri, ca să spunem, în dimineața sănătate. Vă doresc din suflet să aveți o săptămână minunată!